Dragii mei, iată că ne revedem tot în luna mai, de data aceasta pentru o etalare altfel. Așa cum am promis, încerc să înlocuiesc etalările săptămânale cu altele care sper să ofere mai multe răspunsuri mai multora dintre voi, pentru că știu că de obicei etalările de tarot sunt căutate pentru relații de iubire, pentru clarificarea unor lucruri în viața personală, dar sunt sigură că există printre voi și unii care caută răspunsul pentru altceva, pentru o situație la serviciu, pentru o problemă familială, din familie, pentru o relație care nu mai merge cu un prieten foarte vechi și drag, poate frustrarea că nu se întâmplă nicio lucru la serviciu, o mărire de salariu, o promovare, poate doriți să vă întemeiați o familie și nu reușiți să aveți un copil. Sunt atâtea alte situații delicate în care sau pentru care căutați clarificări. Așa că astăzi vă propun o etalare numită Ce manifestăm în această perioadă și ce putem să vedem apropo de această manifestare. Cum o manifestați, ce piedici există în această manifestare și am adăugat și cărți pentru o persoană. În cazul în care manifestarea voastră se referă la o persoană, fie că este vorba de un interes în iubire, evident, dar și o persoană, membru al familiei, prieten, șef, coleg, oricine altcineva, am adăugat câteva cărți și dacă manifestarea voastră se referă la o persoană. Restul cărților se vor referi la orice alt tip de manifestare din viața voastră, orice altceva vă gândiți voi, vă doriți și vă rugați pentru lucrul respectiv, sub o formă sau alta, da? Unii dintre voi poate nici nu știți clar cum să formulați această întrebare, această manifestare. De aceea este posibil să fiți atrași de mai multe variante din cele prezentate. O să urmeze imediat un moment în care o să vedeți 4 cărți din setul de oracol Spiritele Animalelor, pe care le-am ales cu gândul la voi, la orice apăsare, dorință, manifestare aveți acum, în perioada aceasta. Și la fiecare, ca să vă fac viața mai ușoară și alegerea mai ușoară, am adăugat și câte un cristal. În momentul în care o să vă arăt cărțile, o să vă explic și ce reprezintă, atât ele cât și cristalele, și o să vă rog să vă acordați un moment, să vă uitați atent la ele și dacă vă atrage unul dintre seturi, cărți și cristal, atunci ascultați citirea pentru acel set. Dacă vă atrag două, atunci ascultați-le pe amândouă. Este posibil să nu știți încă cu siguranță ce vreți de la persoana sau situația respectivă sau se prea poate să nici voi să fiți în situația aia unde un pas înainte, un pas înapoi și atunci s-ar putea ca două citiri să fie ceea ce trebuie pentru voi. Folosiți-vă intuiția, nu căutați motive să alegeți o carte sau un cristal, simțiți-le, trăiți-le. Instinctul ar trebui să vă conducă către ele. În descrierea filmării o să las timpii pentru fiecare set în parte, așa că odată ce ați ales cartea care vă reprezintă sau care vă cheamă, sau cristalul, sau ambele, mergeți în descrierea videoclipului și acolo o să găsiți timpii aferenți, dați click pe ei și o să ajungeți direct la citirea pentru voi. Acestea fiind spuse, ne revedem în curând pentru setul numărul 1 și anume bizonul și cuarțul transparent. Dragii mei, după cum vedeți, acestea sunt cele 4 cărți de care vă vorbeam. Acordați-vă un minut, uitați-vă la ele atent și încercați să simțiți atracția către unul dintre aceste seturi. Avem din stânga în dreapta
Bizonul, cartea abundenței, însoțit de un cuarț transparent, un cuarț simplu, un cristal care ne aduce inspirație, ne îmbogățește intuiția, ajută la vindecare și eliminarea blocajelor. A doua carte este Câinele, prietenie, însoțit de un calcit portocaliu, care de asemenea ajută la vindecarea problemelor emoționale, aduce mai multă încredere în sine și ne reamintește de spiritul nostru vesel și jucăuș, dar și de partea noastră creativă. A treia carte este Ursul Negru, gardianul, însoțit de cuarțul roz. Cuarțul roz care este cristalul iubirii, dragostei, compasiunii, bunătății, gentileței sufletești. Iar ultima carte este Nobilitatea, însoțită de florită, un cristal care ne ajută să ne îmbunătățim atenția, productivitatea, spiritul creativ, dar și să avem mai multă grijă de noi, dragostea de sine și ne dă un simț al direcției în viață. Încă o dată, într-un moment de liniște, concentrați-vă, gândiți-vă la ce înseamnă pentru voi aceste animale, care din calitățile lor le-ați împrumutat voi pentru a vă atinge ceea ce manifestați acum, această dorință, acest lucru, această persoană sau situație la care vă gândiți, uitându-vă la aceste cărți. Dacă vă atrage nu doar una, ci două cărți sau două cristale, ascultați atunci etalările pentru ambele. Și acum vă las un moment pentru a vă concentra pe aceste cărți, să vorbiți cu ele și să vă alegeți. Dragi prieteni, oameni faini, care ați ales cartea de tarot cu bizonul și cuarțul alb sau cuarțul transparent. Să știți că nu le-am pus împreună degeaba. Atâta puritate în această carte, atâta alb, atâta înduranță, atâta putere, atâta transparență, claritate în acest cuarț. Unul dintre cele mai puternice cuarțuri, un cristal folosit în tarot pentru curățarea energiilor. Îl țin pe cărțile mele de tarot, chiar aici în dreapta. Foarte, foarte faină alegere. Înainte să trecem mai departe, o să vă spun că am ales o mână de cărți pentru voi. Nu le-am ales eu, am bătut cărțile ca de obicei până au căzut singure. Așa că am încercat să am variante multe ca să aflăm cât mai multe despre ceea ce vă doriți voi, ce manifestați voi în această perioadă. Permiteți-mi un moment să le așez pe toate, un pic din fiecare. Am vrut câte 4, mai ales din cărțile de tarot, dar dacă au vrut să vină mai multe, le-am luat pe toate. Să fie primit, să fie cu detalii. Indiferent la ce vă gândiți, ce vă doriți, că e vorba de o situație la serviciu, în familie, prieteni, relație de iubire, o să vedem care este situația aici. Gata, mi le-am pus pe toate frumos în ordine. Dragii mei bizoni, haideți să începem exact cartea pe care ați ales-o. Bizonul înseamnă abundență. Bizonul este sacru și
Este foarte înțelept. Cunoaște multe. Are grijă, prin înțelepciunea asta, avem grijă de noi, ne ajută modul nostru de gândire, experiența de viață, felul în care, lucrurile pe care le-am acumulat, informațiile, cunoștințele pe care le-am acumulat până acum, ne ajută să trecem prin orice momente grele în viață. Până la urmă, bizonii trăiesc într-un mediu foarte greu și supraviețuiesc și trăiesc chiar foarte bine. Oamenii care aleg o astfel de carte au un suflet mare și cald, multă bunătate și sunt un exemplu pentru alții, de multe ori prin felul lor poate modest, tăcut, dar foarte motivat de a fi. Oameni care sunt umili în fața destinului, au o înțelegere mai profundă ce înseamnă viața. Și prin oameni mă refer la voi, că voi ați ales cartea asta. Am impresia că sunteți oameni care tac și fac. Și prin asta setează un exemplu pentru alții. Nu trebuie să fim cu gura mare, nu trebuie să ne agităm, trebuie pur și simplu să-i dăm înainte și să avem răbdare, să avem anduranță, să trecem cu un calm peste lucruri, să avem grijă de familie, să avem grijă de ce este prețios pentru noi în viață, să nu lăsăm nimic tulbure, să avem claritate asupra lucrurilor, să nu lăsăm lucruri neterminate în viață. Se prea poate ca unii dintre voi să fie zorii de pământ. Ceea ce manifestați voi în această perioadă, de orice natură ar fi, pentru unii se prea poate să fie bani, da? Până la urmă avem abundență. Asta poate să însemne o abundență financiară. Se poate foarte bine ca în perioada asta să fiți focusați, atenția voastră să fie pe câștiguri financiare, pe serviciu, pe proiecte, pe finanțe. Și vă folosiți toate resursele, experiența, profesionalismul, să atrageți genul ăsta de prosperitate. Am ales o carte din acest tarot pentru voi. Prosperitate. Broasca. Lasă în urmă trecutul și îmbrățișează orice schimbare. Oportunitățile sunt aproape de voi, vin relativ repede sau sunt în jurul vostru. Faceți un salt într-o nouă zi, într-o nouă perspectivă a vieții. Abundența și norocul vă așteaptă. Poate unii dintre voi, ca să ajungeți la un nivel de prosperitate, că este financiară sau că este o nouă relație, că da, o să extindem la orice altceva puteți manifesta voi. Cu siguranță vi se spune că orice vă doriți, motivul pentru care ascultați această etalare, are o șansă să se întâmple. Oportunitatea, situația care va crea circumstanțele unde să obțineți ceea ce vreți, să primiți ceea ce vreți, este la îndemână. Dar vi se cere încredere, vi se cere să riscați ceva, vi se cere să vă asumați, să vă responsabilizați ca să obțineți acest ceva, orice vă doriți voi. Poate să, evident, să fie să fiți cu cineva, să accesați fonduri, să vă luați o casă, să luați un credit, să vă întemeiați o familie. Poate să fie orice, da? Orice manifestați voi, motivul pentru care sunteți aici. Unii dintre voi nu pot încă să acceseze acest viitor, nu-și creează circumstanțele astea unde să pot să meargă mai departe, să li se îndeplinească această dorință, pentru că sunt încă prinși în lucruri din trecut.
Lucruri care vă trag înapoi, vorbesc, vă încetinesc. Pentru unii poate este vorba de așteptările altora. Încercați cumva ce vreți voi, dar ce vreți voi să se manifeste și cum vor alții. Mm-mm. Mm-mm. Este despre voi, trebuie să se întâmple ce vreți voi, cum vreți voi, pentru binele vostru. Aș vrea să fiu cu cineva, îmi place de băiatul ăla, dar lui mama nu-i prea place. Genul ăla de situație. Experimentați pe pielea voastră, asumați-vă riscul ca mama să nu-l placă. Da, dau un exemplu. Dar până la urmă nu mama trăiește cu el. Nu putem întotdeauna. Sau vreau să fac proiectul ăla, dar toți mă sfătuiesc, băi, nu, că poate nu știu ce zice șeful, nu te duce să vorbești cu el. Este proiectul tău, tu știi cel mai bine și câte efort ai depus. Mergi și vorbește cu șeful. Ai o problemă de sănătate, ți se spune de un tratament. Băi, da, știi că eu am văzut, am citit. Nu, du-te și vorbește cu un medic. Nu lăsa așteptările, gândurile, teoriile altora să te împiedice să accesezi să manifesti acest lucru, să mergi către el, orice vă doriți voi. Lasă în urmă orice formă de așteptare. Merg prin viață lin, mă iubesc, mă plac așa cum sunt și știu că numai lucruri bune mă vor aștepta în momentul în care am genul ăsta de atitudine. Iară se mai poate ca voi singuri să vă puneți niște standarde foarte înalte. N-are rost să mă duc la șeful acum pentru că proiectul meu nu este nu știu cum și nu știu cum. Uneori trebuie să începeți de undeva. Da? De undeva trebuie să începeți. Nu așteptați la nesfârșit să nu vă mai dea cu virgulă. Uneori, inclusiv așteptările voastre, felul în care vedeți voi cum ar trebui să fie lucrurile, poate nu trebuie să fie așa. Poate nu aveți nevoie de ele așa. Știți cum e diferența aia între ce ne trebuie și ce vrem noi? Pe măsură ce spun da vieții, viața îmi spune da mie. Pentru unii este posibil să fie o chestie de casă, despre familie, despre achiziționarea unei case, mutare, călătorie. Viața îmi oglândește fiecare gând. Pe măsură ce îmi păstrez gândurile pozitive, viața mi-aduce numai experiențe bune. Exact ce vă spuneam. Exact ce vă spuneam adineauri. Cei care încă mai au lucruri din trecut, apropo de situația pe care o manifest acum, trebuie să scape de ele, să gândească pozitiv, nu se va repeta ce s-a întâmplat în trecut, trecutul nu are de-a face cu prezentul, iar standardele voastre trebuie să fie realiste. Am încredere în înțelepciunea mea internă. Asta este intuiția. Exact cartea bizonului. Pe zi ce trece, când merg la muncă, când fac ce fac în fiecare zi, îmi ascult intuiția. Intuiția mea este întotdeauna alături de mine și știu că mă va duce acolo unde trebuie. Sunt în siguranță. N-ați ales cartea asta degeaba, oameni dragi. N-ați ales-o degeaba. Acestea fiind spuse, să ne uităm un pic la cărțile de tarot. Moartea. Cu siguranță, dacă vreți să obțineți ceea ce manifestați acum, ceea ce vă doriți, ceea ce căutați, trebuie să închideți niște lucruri, trebuie să rezolvați, să vindecați ceva, trebuie să dați pagina, să treceți mai departe. Asta cel mai probabil este valabil pentru aceia dintre voi care încă sunt frustrați de lucruri din trecut. Trebuie să vă regăsiți puterea. Trebuie să realizați unde sunteți voi acum. Sunteți un rege de monede. Vă zic, unii dintre voi s-ar putea să fiți zodii de pământ. Regele de monede are exact ce are acest bizon, abundență. Este un om foarte cald. Dacă vă uitați, și el are un câine aici. Poate unii dintre voi v-ați simțit atrași și de setul cu cartea de oracol Câinele. Poate vă plac animalele. Poate aveți câine acasă. Regele de monede este un om calm, sigur pe el, care știe ce are în mână,
în suflet, în căpșor. Nu se lasă ușor deziluzionat, speriat, nu este negativist. Este un om care știe că orice s-ar întâmpla, el poate să treacă, ușor, dar sigur, are răbdarea necesară să aștepte, încât să rezolve, să găsească o soluție pentru problema respectivă atunci când îi apare cale. Regele de săbii. Doi regi. Unul care știe exact unde este momentul ăsta al vieții, iar celălalt care gândește rațional, fără stres, la rece, lucrurile pentru ceea ce sunt acum și aici. Vi se cere să vă uitați la situație prin prisma momentului de față, nu prin orice temeri din trecut. Să analizați situația prin prisma siguranței de sine, încrederii că gândiți lucrurile corect, le simțiți corect, le vizualizați corect. Deci orice plănuiți să faceți, nu-l faceți în grabă, nu e muncă superficială. Depuneți cu adevărat eforturi să vi se întâmple ceea ce manifestați, ceea ce vă doriți. Iar eu zic că se va întâmpla. Orice manifestați. Un as de bâte. Am toate energiile aici. Da? Am Scorpion la Cartea cu Moartea, apă, pământ, aer, foc. Oameni buni. De asta e o citire generală. Un nou început motivant. Un nou început care vă va entuziasma. Un nou început care vă va face să săriți în sus de bucurie. Pajul de bâte, încă o dată, care vă insuflă exact starea aia de libertate, de fericire, de mulțumire, de încântare. În sfârșit mi se întâmplă. Și asta ar trebui să se întâmple conform energiilor de foc, undeva prin vară. Orice manifestați voi. Dar numai dacă vă faceți temele. Și tema este asta. Da? Moartea și renașterea. Trebuie să nu mai fiți anxioși, stresați, în acel confuzi, nesiguri pe voi. Acești doi regi nu sunt nesiguri. De-aia sunt regi. Sunt regi faini, din aia șmecheri, din aia buni. Acoperă toate zonele. Știu, oamenii ăștia nu pot să fie clintiți. Amintiți-vă de asta când vă gândiți la ceea ce vreți să obțineți și abordați genul ăsta de atitudine și atunci vi se va da. M-am uitat un pic care ar fi piedicile în calea împlinirii a ceea ce manifestați în perioada asta. 4 de săbii. Vindecare. Încă o dată spun, pentru unii dintre voi sunt lucruri care trebuie închise, vindecate, blocaje eliminate, temeri, frustrare, oboseală, prea multe gânduri, așteptările altora puse pe umerii noștri. Voi știți mai bine ce vă îngreunează mersul înainte. Dar vă așteaptă un nou de cupe, literalmente. Este literalmente cât comoara asta, da? Care vă va aduce atâta împlinire emoțională în sfârșit. Doamne, mulțumesc că s-a împlinit. Orice manifestați. Este atât de aproape. Atât de aproape. Astea două mi-au picat invers. Piedica este că nu ne mișcăm îndeajuns de repede și nu avem claritate în ceea ce vrem să facem. Adică cumva știm cam încotro ne ducem, dar nu știm cum să abordăm, poate. Nu vedem drumul clar. Și judecata. Nu vrem să lăsăm ceva în urmă. Nu știm cum să lăsăm ceva în urmă. Nu putem să... Judecata, câteodată, dacă stau să mă gândesc și aș vizualiza-o, aș vedea-o ca pe un șarpe care își dă pielea jos, schimbă pielea. Trebuie să vă reînnoiți, trebuie să abordați lucrurile, viața altfel, trebuie să abordați situația asta pe care vă doriți și pe care poate ați tot încercat să o aduceți la realitate, să se întâmple și nu se întâmplă pentru că există un blocaj pe undeva și de asta se mișcă greu, de asta parcă nu se mai întâmplă.
Dar pentru unii dintre voi nu se întâmplă pentru că încă nu sunteți pregătiți. Încă un pas înainte, doi înapoi. Dar cu parcă, trebuie să fiți clar, dragilor. Transparenți. Înțelegeți? Numai prezent scrie aici. Nimic trecut. Claritate. Claritate. Da? Asta este piedica voastră în a realiza acest lucru. Dacă faceți acest pas, dacă vă amintiți cine sunteți, unde sunteți, că trecutul a rămas în trecut și acolo trebuie să rămână, folosiți-vă intuiția. Dacă trebuie să mergeți încolo, asumați-vă un risc și mergeți încolo unde vă arată ea. Dacă este vorba, ceea ce manifestați acum e legat de o persoană, că poate să fie partenerul de viață, cineva de care sunteți interesat, un membru al familiei, o persoană dragă vouă, un prieten, șef, o persoană, nu contează, în orice context. Pentru unii dintre voi, tânjiți după persoana asta. Și asta vă stresează, vă stă așa, nu foarte tare, dar băi, vă stă ca pe cap așa. 5 de săbii. Sau, pur și simplu, asta poate să fie dacă persoana are de-a face cu iubirea. Dacă e un prieten, un membru al familiei cu care v-ați certat sau ați avut niște probleme sau un șef cu care vreți să vorbiți și nu știți cum să abordați situația, cumva omul ăsta, femeie sau bărbat, evident, nu avem gen în tarot, vă stă pe cap. Cumva încercați să abordați situația cumva. Pentru unii dintre voi, asta este o situație de iubire. Da? Este o ofertă, un nou început de relație. 2 de cupe. Pentru alții poate să însemne începutul unui nou parteneriat, unui nou contract de muncă, o nouă colaborare, o nouă prietenie, da? Asta manifestați, asta vă doriți de la acest om. Dar cumva nu știți, dar nu știți cum să vă duceți, să faceți treaba asta să se întâmple. Și cred că, și stați așa și asta este lumea, da? Stați și cu toate că sunteți mulțumiți, cu toate că știți că aveți cu ce, toți stați așa în căpșorul vostru, că lumea are un cerc închis, da? Este globul, da? Și omul ăsta și Casanova asta aici și scrie de unul singur în dita librăria aia. Vă tot gândiți și tot planificați, dar asta nu înseamnă neapărat înaintare, da? Da, ne pregătim, dar n-ar trebui să ne pregătim la nesfârșit. Pentru unii dintre voi, poate e vorba de o persoană care vreți să vă căsătoriți, 6 de bâte, sau o persoană, poate vreți să cereți pe cineva în căsătorie și nu știți cum să faceți și vă stresați și vă planificați, Doamne, cum să fac să iasă bine? Poate pentru unii vreți să duceți o relație la un nivel mai înalt, să vorbiți cu șeful pentru o promovare, să vorbiți cu medicul pentru să schimbați tratamentul, dacă medicul este persoana, da? Pentru membru al familiei, vreți să-i scoateți în oară, să-i spui, mamă, știi, am uitat să zic te iubesc în ultimii 10 ani, am fost ocupat să fiu adult. Da? A aduce o relație la un alt nivel înseamnă a ne apropia și mai tare sub o formă sau alta de persoana respectivă. Cred că problema de ce cu toate că aici pare că aveți claritate, știți cam ce vreți să se întâmple sau asta doriți să evolueze o situație cu o persoană din viața voastră, oricine este acea persoană pentru voi. Problema este că nu cred că știți cum să fiți vulnerabili, nu știți cum să vă deschideți față de persoana respectivă. Sinele gol. Da, să vă mai arăt o dată cartea. Bărbatul ăla
o dezbracă pe fata aia cu totul în fața unei tagme de bărbați acolo. Asta înseamnă să poți să fii vulnerabil, să fii expus unei situații relativ riscante. Unele situații prezintă un anume risc, poate vrem să cerem căsătorie și dacă e în momentul nepotrivit și îmi zice nu, sau vreau să abordez pe cineva și dacă îmi zice nu, în continuare vă spuneam, vi se cere să vă asumați un risc pe undeva. Trebuie să vă duceți cu cărțile pe masă. Nu există altă opțiune. Sunteți regi. Nu înțeleg ce vă împiedică. Să vă duceți și să spuneți exact ce simțiți. În felul în care, în modul vostru cel mai bun de a comunica ceva important și de suflet. Dacă o faceți cu sinceritate, dacă vă uitați la ei și le spuneți, nu trebuie să fiți cei mai buni oratori, nu trebuie să fiți cei mai buni public speakers din lumea asta. Trebuie doar să fiți sinceri. Și oamenii de aici se conectează, mai ales dacă e vorba de o relație, dacă, mai ales dacă e clar că împărțiți ceva cu persoana asta deja, într-un fel sau în orice fel, omul ăla înțelege. Nu trebuie să vă chinuiți atât, nu trebuie să o planificați atât de tare. Dacă vă doriți ceva în legătură cu o persoană în această perioadă, puneți mâna și nu mai faceți strategii în capul vostru de cum să o faceți, doar faceți-o, până nu devine acest 5 de săbii mai mare și mai urât. Pentru că, cu siguranță, acest nou început vă așteaptă. Dar știți cum e? Viața nu face lucrurile simple. Așa că, dragilor, lăsați orice probleme și anxietate și nebunii din trecut, lăsați grijile alea deoparte, lăsați așteptările prea mari ale voastre sau așteptările altora în urmă. Uitați-vă la lucruri așa cum sunt în prezent, pentru ce sunt ele acum, cum se văd ele acum și totul va fi bine. Abordați orice situație pe care vă doriți în felul ăsta, iar dacă este vorba de o persoană, cu sinceritate înainte, nu mai pierdeți timpul. Câteodată atacurile surpriză sunt cele mai bune. Strategiile militare prea mult gândite sunt o pierdere de timp câteodată. Deja dușmanul face 10 mișcări până ne gândim noi de 3 ori cum să-l abordăm. O etalare frumoasă, cu un potențial foarte fain pentru ce vă manifestați. Multă paftă să găsiți puterea, nu să o găsiți, că deja e acolo, să o recunoașteți și voi să o apreciați ca atare și să o folosiți cum trebuie. Pentru că șansele sunt, orice manifestați, orice vă doriți în perioada asta, să vă iasă, dacă faceți lucrurile cum trebuie. V-am pupat! Bună acelora dintre voi care ați ales setul 2 și anume cartea de oracol Câinele, prietenia. Dacă la primul set am avut impresia că am de-a face cu mai multe zodii de pământ, aici simt că am de-a face fie cu zodii de apă, fie cu oameni care manifestă ceva, își doresc ceva mai mult pe parte spirituală, emoțională sau la orice vă gândiți, orice vă doriți în perioada asta, vizează o împlinire emoțională. Nu atât bani sau carieră, cât mai mult liniște și pace sufletească. Dar haideți să începem cu exact cartea de oracol care v-a adus aici. Și anume, câinele. Prietenie. Poate unii dintre voi ați fost atrași atât de setul 1 de bizon, cât și de câine, pentru că una dintre cărțile de tarot, Regele de monede, care a ieșit în acea etalare, avea un câine? Posibil?
O carte atât de faină. Nu știu cine le-a făcut, dar literalmente au avut un talent extraordinar la a le desena. Astăzi iubesc și voi iubi necondiționat. Energia și entuziasmul sunt inspirația mea. Aleg să fiu fericită. Sunt un protector și un prieten. Cred că aceștia dintre voi care au ales acest set manifestați în perioada asta o dorință de a vă focaliza pe voi. Nu m-ar mira ca unii dintre voi să spună tot ce îmi doresc acum e să nu mai am durere de cap, să mă liniștesc un pic, să se așeze lucrurile cumva, orice nu funcționează bine, orice nu merge bine, orice îmi face probleme să nu mai existe sau să iau o pauză. Aș vrea să am timp să mă focalizez și pe mine și pe cei dragi mie, să am și o grijă de mine, să am și o timp pentru mine. Asta pentru unii dintre voi. Și vă urmați foarte tare intuiția asta, poate de a vă retrage un pic de lume, de a fi un pic singur, de a căuta acel colț de liniște și pace. Unii poate sunteți într-o perioadă în care faceți multă introspecție, vă gândiți la ce a fost, la ce urmează a fi, vă pregătiți să abordați niște situații, vă autoeducați, lucrați la maturitatea voastră emoțională și manifestați zona asta de liniște și pace tocmai pentru că simțiți acut nevoia să vă echilibrați înainte de a merge mai departe, de a găsi soluții la orice lucru se întâmplă în viață. Unii dintre voi vă bucurați de prezența unor oameni dragi, prieteni, familie, de suportul lor, de ajutorul lor. Vă simțiți apreciat, vă simțiți iubit și cu toate astea, cu toate că sunteți într-un cerc de oameni faini care vă sunt alături, toți simțiți nevoia să fiți un pic retrași, poate unii dintre voi nu știți să vă acordați timp vouă, nu știți să vă iubiți literalmente. Și asta manifestați acum. Că într-un fel direct, mai puțin direct, confuz, nu știm sigur ce și cum, dar cumva vrem să ne întoarcem la bază, la rădăcini, să încetinim lucrurile și să ne focalizăm pe noi, pe nevoile noastre. Da? O carte colorată, un cristal colorat, dar nu o culoare pătimașă, da? Foarte densă și în același timp relativ translucidă. Se vede prin piatra asta, pătrunde lumina. Nu ne izolăm, dar cu siguranță vrem să stăm un pic într-o anume solitudine. Nu e ca și cum ne pierdem dorința de viață doar pentru că vrem un pic să ne focalizăm pe noi, nu e ca și cum devenim egoiști, ci pur și simplu manifestăm un pic de timp pentru noi, pentru unii dintre voi, evident. Bufnița, magie. Bufnița vede foarte bine noaptea, simțurile ei sunt extraordinar de precise, de sigure. Este un vânător nocturn. Chiar și intuiția celor care au ales acest set de cărți este foarte bună. Sau știu cum să-și o folosească, au încredere în ea, au o acuitate extraordinară când vine vorba a simți oamenii, a simți situațiile, chiar dacă nu puteți să puneți punctul pe ei. Alegeți să vedeți adevărul pentru că puteți. Deschideți-vă ochiul minții. Puteți să vedeți prin orice deziluzie sau decepție. Lăsați trecutul în urmă și faceți loc unei vieți mai bune. Ridicați-vă la cer. Da, pentru că se zboară în cartea asta, da? Plutiți, mergeți cu valul. Magia și înțelepciunea sunt dreptul vostru din naștere. Asta iarăși mă duce cu gândul la zodiile de pești sau la persoane care pur și simplu
au un instinct foarte bun și știu cum să-l folosească. Pentru unii dintre voi poate simțiți nevoia asta și manifestați această nevoie de a fi un pic lăsați în pace pentru că aveți niște conturi de încheiat din trecut, de vindecat niște lucruri, de încheiat niște capitole. Nu ceva neapărat foarte grav, da? Poate să fie orice, vorbim despre literalmente orice. Probleme la serviciu, probleme în familie, cu prietenii, relații, sănătate, da? Poate probleme cu banii, financiari, cumva vreți să stați locului un pic și să le regândiți, să vă liniștiți cu capul. Asta manifestăm, să ne liniștim un pic cu capul, ca să putem să ne uităm cum să rezolvăm toate situațiile astea, cum să le abordăm, să ne reumplem de energie bună, să ne reîncărcăm bateriile. Merit, iubire, viața mă surprinde și sunt împăcat cu viața mea. Pentru unii dintre voi, pentru că am pus deoparte câteva cărți de tarot pentru cei care manifestați o persoană, da, poate să fie un coleg, șeful, o relație de iubire, o persoană în care sunteți interesați, un membru al familiei, da, manifestarea, dorința voastră este legată de o persoană. Pentru unii dintre voi vi se spune clar că meritați să fiți iubiți, că dacă sunteți cu ochii pe cineva, dacă vă doriți iubire, o meritați. Nu trebuie să îmi câștig iubirea. Nu trebuie să merit cumva iubirea. Pentru că doar faptul că exist și am muncit și am devenit cine am devenit mă face bun de iubit, ca să spun așa. Și alții din jurul meu reflectă dragostea pe care eu o am față de mine. Apropo de ce vă spuneam de oamenii din jurul vostru care vă apreciază, vă iubesc și vă susțin pentru că văd ce calitate de om zace în voi. Iar viața nu mă surprinde, am citit eu greșit, mă susține. Viața Dumnezeu, cine este acolo pentru noi, ne-a dat viață ca să ne simțim împliniți. Am încredere în ce mi oferă viața pentru că întotdeauna mă așteaptă cu ceva bun la fiecare cotitură. Sunt în siguranță. Și sunt împăcat cu mine. Pacea divină, da? Liniștea aia de sus pe care o căutăm, cineva să pună stop la toate ca să ne liniștim, mă înconjoară și sălășuiește în sufletul meu. Sunt tolerantă evident, am compasiune față de semenii mei, iubesc oamenii din jurul meu, pe mine inclusiv. Foarte mare accent pe mine, pe vindecare, pe iubirea de sine. Lucru care se confirmă și prin prima carte de tarot, care este o arcană mare, Împărăteasa. O carte despre iubire maternă, dar nu întotdeauna acordată al cuiva, ci acordată și nouă, da? Un pic de liniște, un pic de timp acordat nouă, ce ne place, hobby-uri, pasiuni, liniște, nimic, nu contează, orice ne face bine. Poate că mulți sunteți în această energie acum și asta vă doriți, doar un pic de liniște, ca să, regina de cupe, să mă focalizez pe ce trebuie, să-mi reîncarc bateriile. Nu-mi doresc decât să iau o pauză. Unii dintre voi poate sunteți literalmente extenuați emoțional, foarte obosiți. Și chiar aveți, cu îndârjire vă doriți să vă opriți un pic, parcă e o furtună, parcă vă învârtiți în atâtea locuri și nu se mai termină și nu mai apucați să respirați. Zici, Doamne, dar când o să mai iau și o pauză, că nu mai pot, când se vor opri lucrurile astea? Pentru alții dintre voi, manifestarea asta ține de o relație, de cineva. Cineva care vă pune în gardă.
cineva poate diferit față de genul de om cu care aveți de-a face de obicei. Am arcană mare, gemeni, da? Îndrăgostiții și un 9 de bâte. Suntem interesați de această persoană. Ne surescitează interesul într-o formă sau alta. Nu înseamnă neapărat iubire aici, da? Poate să fie un parteneriat de serviciu, poate să fie un nou contract, poate să fie cineva care ne aduce, nu știu, un tratament nou, cineva care ne ghidează pașii într-o anumită activitate. Deci poate să fie orice. Evident, inclusiv o persoană în care suntem interesați din punct de vedere amoros. Cu siguranță manifestați multe începuturi. E un pic de și aia, aș vrea și un pic din aia, și aș vrea și un pic din aia, și aș vrea și un pic din aia, dar cred că dacă veniți cu această formă de stres și de anxietate și de îmi explodează capul, de asta, deși avem o arcană atât de frumoasă aici, care până la urmă ne pune și în fața unei alegeri, ce fac cu omul ăsta, mă duc spre el, nu mă duc spre el, și clar vă incită acest om, sunteți interesați de el, indiferent de context. Cred că datorită momentului ăsta în care se întâmplă lucrurile, unde aveți nevoie de un pic de liniște, cumva nici nu faceți un pas către persoana respectivă, nici nu-l abordați în niciun fel, pentru că nu aveți energia necesară, nu... și cumva parcă sunteți un pic suspicioși, dar de fapt sunteți obosiți, dar de fapt vreți să mai așteptați. Piedicile în ce privește situația asta, unde voi vă doriți un moment de liniște, unde vă doriți să abordați o anumită persoană, o anumită situație, care poate să fie și o situație, nu neapărat o persoană, dar o situație care vă pune în fața unei alegeri, dar poate sunteți prea obosiți să mai gândiți la ora asta, este pentru că cred că sunteți atât de obosiți pentru că lucrați pe prea multe planuri deodată. Vreți să începeți și aia și să vă ocupați și de aia, vreți să munciți și peste programele serviciu, dar copiii nu știu ce mai trebuie să se întâmple și mă sună și mama care vrea nu știu ce și după aia un alt prieten vrea să-l ajut cu nu mai știu ce și în același timp parcă aș vrea să mai petrec timp cu bărbatul meu sau cu nevastă mea și cumva suntem împărțiți în 10 feluri, am tras de noi în toate felurile și am obosit. Nu mai zic că analizăm totul, ne rulează capul în turna și alergăm și după aia și după aia, dar trebuie să-mi amintesc să fac și aia, dar trebuie, aproape că trăim numai aici. Suntem într-o continuă mișcare în căpșorul nostru, de aia săracul cedează și vrem să-l închidem, să ia asta o pauză, ca ăsta să se mai respire, să mai vină și el în prim plan. Asul de bâte, asul de săbi și mai am un as de cupe aici. Deci vrem să începem și aia și să dăm startul și la aia și să fim și acolo. Regele de săbi. Băiatul ăsta aleargă cam după mulți fruturi deodată și pentru fiecare se chinuie să gândească cum să-l prindă. Luna. Poate nu e... Deci, la un moment dat ajunge să fiți confuzi. Sunteți confuzi. Nu puteți să... Nu mai știți ce să faceți. V-ați încurcat în propriile voastre ițe. Dar cu siguranță o să vă găsiți această liniște dacă vă dați un pic la fund. Puneți pauză un pic. Da? Luna este și cineva care se cață de deasupra tuturor și zice hau, bau, bau, bau. Puteți să lătrați voi să faceți ce vreți voi acum, eu iau o pauză. Pauză. O să supraviețuiască toți fără mine câteva zile până îmi liniștesc creierii. Nu se poate să fim așa de alergați, pentru că avem această chestie foarte faină, care poate să fie o ofertă, un parteneriat, o nouă persoană în viața noastră.
11.000 de lucruri, da? Orice vă manifestați voi bun în viață e această carte la momentul ăsta, dar unii dintre ei este la îndemână această carte, această oportunitate, această persoană, situație. E deja în raza voastră vizuală, o vedeți, dar suntem atât de obosiți că parcă nu mai știm cum să gândim și ne teamă dacă gândesc lucrurile greșit, dacă fac un pas greșit și scap din mână situația și scap din mână această oportunitate și de asta stagnați. Dacă situația se referă la o persoană, da, o persoană, poate să fie în orice situație, membru al familiei, prieten, partener de viață, șef, coleg, o persoană, medicul de familie, nu contează, da, o persoană. Cu siguranță, ce aveți de făcut cu ei, de abordat cu ei, se va întâmpla. Oamenii ăștia vă așteaptă cumva, sunt pregătiți pentru voi, sunt disponibili pentru voi, sunt gata să vă ajute, sunt gata să vă susțină, sunt gata să înceapă proiectul ăla cu voi, sunt gata să vă ofere acel parteneriat, sunt gata să muncească cu voi alături de ce vă propuneți voi, ce vă dorește vouă sufletelul. Sunt cu toate cărțile pe masă, într-un mod deschis. Bine, la eu am pus cărțile de Casanova aici, nu vreți să știți cum arată cărțile pe masă la Casanova? Regina de cupe, da? Cineva care este într-adevăr gol, adică sinceritate, vulnerabil, vă spune cu cărțile pe masă, exact cum spuneam, care e situația și cum abordăm lucrurile, dar nu o face într-un mod ostentativ, provocator, ci pur și simplu direct, sincer, asta e, asta facem, hai să ne apucăm de treabă. Avem un as de cupe, da, clar lucrurile se vor întâmpla, va exista un început în situația asta, cu orice situație este vorba în care voi manifestați o persoană. 2 de cupe, da, crește, evoluează, vi se oferă un parteneriat, un ajutor, un suport, cineva de încredere, mai ales toate 3 sunt pe partea emoțională. Poate un om, un coleg de la serviciu, un om nou de care dați, care vă ghidează la muncă, vă dă un sfat, cineva, un prieten bun care vă ascultă și vă ajută să aveți grijă de voi, să intrați în genul ăsta de energie, unde să vă liniștiți un pic. Poate persoana respectivă vă încarcă bateriile. Dar dacă manifestați o persoană, persoana asta este acolo pentru voi. Și este gata să reciprocitate, da? Poate persoana asta vă așteaptă cumva și voi vă uitați tot în altă direcție. Da, nu știu dacă să mă duc, să vorbesc cu șeful acum, îmi place de tipul ăla, dar nu știu dacă să vorbesc acum cu el. Mă încântă contractul ăla de muncă, dar nu știu dacă să-l semnez acum. Dar există reciprocitate în ce manifestați, în relația cu acest om. Dacă veți ajunge la ea, dacă o să o manifestați, că păreți un pic indeciși, nu știți cum să abordați situația, pentru că mi se pare că sunteți prea obosiți. Dar ce dați, aia veți primi în relația asta, se oglindește, aveți parte de un om foarte fain. Dar încă o dată, pentru unii dintre voi, este complicat în căpșorul vostru. E ca și cum, nu vă, sigur, nu. Știți când suntem confuzi și suntem prea obosiți și nu mai gândim clar? E ca și cum, dar dacă mă duc și totuși omul ăla, poate nu e ceea ce cred eu, nu e ceea ce simt eu, am atâta putere de intuiție aici, atâtea cupe. Ăstea nu dau greș, au cea mai puternică intuiție și cu toate astea, pentru că mintea voastră acum este stăpână pe voi și gândește și vă bagă în ceață, cumva vedeți că lucrurile nu sunt așa cum sunt de fapt. De asta și avem cartea asta, ăstea 2. Da? Sigur, fata asta e cu diavolul în spate, deci este ceva nașpa și eu mă duc acolo și de fapt beau din pocalul răului. Ia să stau mai bine după gardul meu în siguranță. Ce manifestați, oameni buni,
situația pe care o manifestați este la îndemână, este lângă voi, unora vi s-a prezentat, e în fața voastră, aveți contractul în mână, aveți tratamentul necesar la îndemână, cumva, ceva se întâmplă, ce ați vrut este în vizorul vostru, dar nu, sunteți atât de obosiți că nu vă mai folosiți intuiția, vă folosiți numai mintea să alegeți și mintea vă dă greș. Dacă este o relație de iubire, literalmente vă uitați cu jind la, dacă e o persoană pe care o manifestație e o persoană în care ați vrea să fiți, vă uitați cu jind așa, este clar că și omul ăla e interesat, doiul ăla de cupe. Omul ăla e cu cărțile pe masă, adică și dacă nu știți asta, dacă l-ați aborda, dacă ați fi un pic atenți, dacă l-ați simți, ați ști că este în energia asta, da? Atâtea cupe, dar nu simțiți nimic pentru că voi... Deci, dragii mei, câini, orice manifestați în perioada asta este deja în jurul vostru. Trebuie doar să luați acea oportunitate, orice ar fi ea. Dar înainte să faceți asta, trebuie să vă liniștiți un pic pentru că ați ajuns să gândiți mai mult decât să simțiți și intuiția voastră a fost redusă la tăcere. Dacă instinctul vă spune că e ce trebuie și vă zice, hai mă, ai curaj și du-te și vorbește cu omul ăla, semnează contractul ăla, interesează-te de chestia aia, apucă-te de lucrul ăla, faceți-o. Acordați-vă un moment, câteva zile, un weekend, o săptămână, vorbiți cu omul de lângă voi și ziceți, bă, băiatule, trebuie să mă liniștesc un pic, luăm copiii, plecăm un weekend. Duceți-vă la părinți. Duceți-vă cu gașca la camping, citiți o carte, mergeți la un film, nu știu, faceți ceva pentru voi să vă liniștiți, să vă destresați și atunci o să gândiți îndeajuns de clar, să știți cum să abordați această situație pe care o manifestați, acest om pe care îl manifestați. Pentru că este la îndemână. Și dacă nu este la îndemână și va apărea cât de curând, pentru că am 9 de bâte, îndrăgostiții sunt zodii de foc aer, da? Până în vară. Nu vorbim de timp aici. Trebuie să vă linișteți, altfel nu o să puteți să vedeți în ce direcție mergeți. Sunteți prea pe 10 poteci în momentul de față. Amintiți-vă că sunteți foarte buni la a simți, la a intui lucruri, situații, pericole. Lăsați orice chestii din trecut, dacă alea sunt cele care vă stresează. Puneți mâna, puneți mintea pe pauză și simțiți. Urmați-vă instinctul. Ieșiți afară la soare, încărcați-vă bateriile, faceți un pic de fotosinteză. Soarele, cam de culoarea asta, folosiți-l. Nu e așa de rău. E doar despre voi. Îmi place citirea voastră. Chiar îmi place. Aproape că mi încarcă mie bateriile, numai amintindu-mi că ar trebui să fac. Să iau și eu o pauză, că am impresia că și eu rulez ca un hamster perioada asta. V-am pupat. Spor în toate și mai ales la un moment de liniște. Bine ați venit, dragi oameni faini, cei care ați ales al 3-lea set, ursul negru, gardianul și cuarțul roz. Vreau să zic că este prima oară când fac o astfel de citire și sunt uimită că până acum am avut parte de primul set care părea să fie dedicat mai mult zodiilor de pământ, al doilea mai mult zodiilor de apă, iar acum simt că sunt undeva în zodiile de foc. Cel puțin atitudinea este de împărat, de cineva care ține frâiele situației și ale vieții lor în mână. Este incredibil.
Foarte interesantă etalarea voastră și aproape că mi-au împărțit-o cărțile în două, ca să zic așa. Evident că mi-au căzut mai multe cărți decât aveam nevoie, dar cine sunt eu să zic nu? Dragilor, păi să începem cu cartea care v-a adus aici. Absolut minunată, absolut minunată. Ursul negru este gentil, dar și protector, este înțelept, este plin de încredere, îi protejează pe cei care îi iubește și își folosește intuiția pentru a se ghida în viață, evident. Iar cuarțul roz, în principiu, este despre dragoste, iubire, compasiune, sentimente, relații umane, armonie. Este relativ compact, destul de translucid, dar nu foarte. Și are o ușoară aură de mister, pentru că parcă poți să vezi prin el, dar de fapt nu prea vezi. Și cu toate astea, e ca și cum te lasă să crezi că poți să vezi ce înăuntru, dar de fapt nu. Vezi doar ce îți dau eu să vezi. Vezi ce vreau eu să vezi. Câteva cărți interesante. Simt că aceia dintre voi care au ales ursul negru literalmente pică în energia lui. Un om, cum zice englezul, greater than life. O personalitate grandioasă, atractivă, care când intră în undeva atrage atenția. Un om care se impune, o persoană care nu trebuie să facă ceva anume ca să impună respect, să impună admirație. Poate o parte dintre voi sunteți în niște funcții de conducere, că sunteți manager de echipă sau președinte de companie sau director de sucursală la o bancă. Poate pur și simplu prin felul vostru de a fi sunteți, prin experiența de viață, prin felul în care o împărtășiți cu ceilalți, prin felul în care judecați lucrurile, sunteți o sursă de inspirație către alții. Sunteți foarte independenți, vă bazați în primul rând pe voi, pe judecata voastră. Leopardul de zăpadă. Uitați-vă la mâța asta, îmi place la nebunie. Încrederea de sine, ne bazăm pe noi. Independenți, foarte plăcuți de multă lume, căutați de multă lume, dar în același timp foarte solitar la bază. Dacă e să-și numere prietenii, adică oamenii ăia în care au într-adevăr încredere, îi numără pe degetele de la o mână, dar este înconjurați probabil tot timpul de oameni. Oamenii încearcă să ajungă la voi tot timpul pentru un sfat, pentru că pur și simplu le place să fie în preajma voastră, să vă asculte. Aveți o atitudine ușor nonșalantă, un pic ironică, un pic relaxată, dar de fapt în spatele acestei atitudini totul este controlat, gândit, nu e nimic lăsat la voia sorții. Sunteți foarte misterioși, dar nu în sensul ăla dramatic. Literalmente, lăsați lumea să vadă, dați lumii să vadă doar ce vreți voi să vadă, nu neapărat realitatea din spatele cortinei. Și ce în capul vostru știți doar voi vă planificați totul și nu neapărat dați din casă sau vorbiți cu altcineva, nu simțiți neapărat nevoia să cereți ajutor când vă planificați anumite lucruri în viață. Avem două animale literalmente extraordinare aici, foarte protectoare, foarte dure la o adică. Leopardul de zăpadă crește în niște condiții absolut îngrozitoare, merge cu kilometri întregi, zeci de kilometri să găsească mâncare, stă pe niște culmi și capra neagră, cred că și aia o ia cu amețeli, dacă se duce pe acolo. Deci cu siguranță avem de-a face, dacă asta este cartea care v-a atras, am de-a face
în această etalare cu niște oameni, niște indivizi foarte puternici. Nu fizic, nu zic neapărat, poate o fi genul Jason Momoa, dar poate sunteți doar niște firi foarte puternice la bază. Dar să știți că asta câteodată vă și pune piedici. Pentru că o fire foarte puternică tinde să fie foarte centrată doar pe ce consideră ei că este ok. Pentru că sunt învățați să se bazeze doar pe ei. Pot să ajungă să fie singuratici pentru că sunt mai puțin flexibili. Pot să vrea prea mult de la alții, să aștepte de la ei conform standardelor pe care și le impun lor. Pot să ducă la niște relații să le facă ușor toxice, tocmai pentru că pot să fie poate uneori vanitoși, egoiști, foarte ușor dominatori. Știți voi ce zic? Toți suntem perfecți. A iubi pe alții este ușor, atâta timp cât mă accept și mă iubesc pe mine. Inima mea este deschisă, permit dragostei să treacă, să pătrundă în inima mea. Mă iubesc pe mine, am grijă de mine, îi iubesc și pe alții și alții mă iubesc pe mine. Asta cu siguranță este un sfat. Apropo de orice manifestați voi în această perioadă, este sfatul de a vă înmuia puțin, de a fi ușor flexibil, de a vă uita și în sufletul vostru, nu doar aici, nu doar la partea asta de putere și dominare și de să avem lucrurile sub control. Am zis la început de zodiile de foc, nu țin neapărat să fie zodiile de foc, pot să fie oameni care împrumută calitățile zodilor de foc și se manifestă ca atare sau au foarte mult foc în astrograma lor, dar sfatul este un pic mai multă flexibilitate ajută. Să o lăsăm un pic mai moale, să acceptăm oamenii pentru ceea ce sunt, să nu le punem în spate așteptările noastre sau nu la un nivel atât de înalt, mai ales dacă realizăm, intuiția vă spune că oamenii ăia nu sunt unde sunteți voi, nu trebuie să-i grăbiți să facă lucrurile la pasul vostru. Deschid ușile vieții mele. Mi-au căzut 4 cărți, deși vreau doar 2. Mă bucur de ceea ce am și sunt gata să primesc experiențe noi, pentru că viața mea este minunată. Cu siguranță aici nu aveți nicio problemă. Sunteți deschiși la nou. N-a zis nimeni că nu sunteți deschiși. Sunteți interesați să vă expandați, să vă creșteți, să vă îmbogățiți cunoștințele. Mintea voastră funcționează într-una. De asta și sunteți atât de admirați. De asta și sunteți oameni de bază în viața altora. Acum îmi creez un nou job minunat. Pentru unii dintre voi sunteți în căutare sau manifestați schimbarea unui job, ceva la serviciu, un nou proiect, o schimbare pe post, o mărire de salariu, o promovare, da? Și sunteți gata să vă folosiți toate aptitudinile, abilitățile, talentul, toată măreția voastră ca să o obțineți. Cu siguranță manifestați asta foarte puternic și sunt echipați să fac față oricărei situații. Am puterea și înțelepciunea Universului, asta înseamnă intuiția. Îmi folosesc această putere astfel încât să mă apăr, dar în sensul să îmi apăr cauza, să lupt pentru ceea ce vreau. Deci, cu siguranță, asta este energia pe care o am. Nici leopardul, nici ursul nu se înspăimântă de ceva anume. Orice manifestați în perioada asta, sunteți gata să vă duceți după situația respectivă, să obțineți ceea ce vreți, să vă duceți după omul pe care îl manifestați, fără probleme. Dar cu o atitudine ușor, prea mult. Știți ce vreau să spun? Lumea.
lumea este o carte a împlinirii, avem lumea la picioare, suntem unde trebuie, nu ne lipsește nimic, dar cu toate acestea suntem într-un cerc în care îl creăm noi, mediul nostru conform regulilor noastre, la ce ne place nouă și ne face pe noi să ne simțim bine. Și noi, evident, ne simțim foarte bine în mediul ăla, dar cercul ăsta, așa cum spuneam, poate să țină oameni și oportunități departe de voi pe care să nu le puteți vedea din cauza modului vostru de abordare. Pajul de cupe. Pentru unii dintre voi, ce manifestați deja a început sau sunteți în stare incipientă. Cineva v-a dat o informație pe care o folosiți să începeți un proiect. V-a dat numărul de telefon al cuiva care să vă poate da un sfat cu ceva ce vreți să faceți. Ați luat legătura cu șeful în vederea măririi alea de salariu sau ce întrebări aveți. Ați contactat medicul de familie dacă aveați o problemă de sănătate și sunteți în sfârșit gata să vă apucați de treabă, să găsiți un tratament. Ceva este posibil să fie inițiat, demersul este deja acolo în ce vă doriți să întreprindeți în perioada asta. Dacă vreați, sunteți interesați într-o persoană, acest interes este incipient, este la început, e ca și cum ne uităm, ne interesează, ne-a atras atenția, dar suntem în perioada de tatonare. Predilecția este să simt că energia este foarte mult focusată pe bani, pe lucruri materialiste, pe mine, pe ce pot eu să creez, să obțin, să cresc, ceva palpabil, nu emoțional. Foarte puține cupe, foarte multe monede. Literalmente, da, avem pe băiatul ăsta care visează și el acolo un pic, o rămășiță așa, dar aici, frățică, stă puterea. Păi ce diferență între ăștia doi? Ăsta stă, îl zboară vântul așa a nostalgiei, iar băiatul ăsta, numai că n-a pus mâna și pe o sabie și pe o făclie, merge drept înainte, cavaler, deja oricum e mai sus de paj, imagine, prestanță, abordare, curaj, încredere. Foarte mulți sunteți focalizați pe zona asta, să arăt bine, să dau bine, să-mi creez un mediu foarte stabil. Toată zona asta de imagine, credibilitate, sustenabilitate și mulți o faceți aproape cu îndârjire. De asta și feeling-ul ăsta de dominare, de trebuie, de ori ca mine, ori deloc. Un pic ca un cal cu ochelari. Unii dintre voi este posibil să aibă genul ăsta de atitudine pentru că vin din energia asta de 10 de săbii. Cineva și-a luat-o. Cineva și-a luat-o într-un fel sau altul, și-a luat-o rău. Dezamăgire, frustrare, nervi, trădare. Și e ca și cum am adoptat atitudinea acestor două animale, pentru că nu se va mai întâmpla treaba asta, nu atâta timp cât eu pot să fac ceva, nu mai există acel 10 de săbii. Am transformat toate ciorile alea, toate gândurile alea negre, toate supărările alea în monede. Ne-am aruncat cu capul în ceva și manifestăm în continuare, mai vreau aia și mai pot aia și aș vrea să mai fac și chestia aia. Și știu că pot să fac și chestia aia. Și nu e o atitudine rea, e foarte bine să fim motivați și să-i dăm înainte, dar contează foarte mult calitatea motivației care stă în spate la această atitudine. Dacă e motivația greșită, undeva o să ne absoarbă, o să ne obsedeze, o să ne stoarcă de energie, o să ne pună în genunchi. Dacă venim dintr-un episod greu din viață, ceva care ne-a marcat, și acum suntem îndârjiți să vindecăm, să ne vindecăm într-o formă sau altul, că vrem să ne aruncăm într-o nouă relație, că ne lăsăm duși cu valul la serviciu și muncim ca niște ahtiați, orice. Că am trecut printr-o perioadă de sănătate șubredă și acum manifestăm vindecare și facem de toate și facem și acupunctură și presopunctură și holi și nu mai știu și chakre și ascultăm și tarot și le combinăm pe toate. E prea mult, prea repede, cu prea multă forțăm lucrurile. Cumva simt că forțăm
Nota. Vi se cere să vă folosiți intuiția. Hierofantul, marele preot. Aveți intuiție. Alea două animale găsesc de mâncare pe temir unde prin pădure pentru că își folosesc nasul. Nasul lor este intuiția noastră. Sau unii dintre voi simțiți că trebuie să manifestați ce vreți acum, să doriți ce vreți acum. Vi se pare normal să doriți asta pentru că vă folosiți intuiția, dar o duceți la cote mari, la cote maxime. E ca și cum intuiția spune: focalizează-te pe muncă acum ca să-ți treacă acest 10 de săbii. Tu nu te focalizezi pe muncă, muncești, faci overtime, ore suplimentare de 5 ore pe săptămână din 5. Înțelegi ce vreau să spun? Exact în zona asta. Orice faci un pic mai mult. Ești pe calea cea bună, dar o faci prea mult și asta vă va duce la un ușor dezechilibru. Din nou, un echilibru precar. Nu. Trebuie sau puteți să ajungeți într-o situație unde va trebui să decideți: băi, pot să continui așa ca nebunul? Aproape orbit de ceea ce vreau să fac, de ceea ce manifest, de ceea ce îmi doresc să fac și continui să fac, sau mă mai potolesc un pic. Pentru că cu cât obțineți mai mult, cu atât vreți mai mult. Și va deveni undeva, se va transforma într-o chestie toxică pentru voi și numai ce ați scăpat de acel 10 de săbii și o să ajungeți într-un diavol. E foarte drăguț diavolul ăsta, dar este tot un diavol. La partea de impedimente, ce poate să oprească, să încetinească, ce vă pune bețe roate ca să vi se îndeplinească ceea ce manifestați cu atâta ardoare, sunteți voi. 8 de cupe, 9 de cupe și împăratul. Și mai împică împăratul odată, ca să fim siguri. Zodii de foc, da? Avem farfuriuța plină. Suntem deja ocupați. Și ne place ce facem, nu zice nimeni că nu ne place ce facem, dar este full, nu se mai poate pune mai mult cu vârf aici, cu vârf ne stricăm la stomac dacă mâncăm atâta. Avem 8, dar mai vrem unul. Dar vreau și pe ăla, Pentru că dacă eu nu pot și nu vreau, dar păi, cine? Da? Împăratul e un om foarte șmecher, deține evident un imperiu, nu un regat, un imperiu, o împărăție. Are informații, are bani, are resurse, are siguranță de sine, are încredere, dar are și o mândrie foarte puternică. Are și o încăpățânare demnă de un berbec, că doar berbecul guvernează această carte. Până nu se dă că el cu capul în perete, nu se lasă, nu crede nici pe altcineva, nu-și mai ascultă nici intuiție, nici nimic, încăpățânare. Oamenilor, luați-o mai încet. Așterneți-vă patul în așa fel încât să dormiți confortabil. Nu vă trebuie unul de să vă rotiți de 3 ori prin el înainte să cădeți. Luați-o mai încet. Înverșunarea asta vă va dezechilibra la un moment dat. Orice manifestați în perioada asta, faceți-o mai cu calm, mai puțin, mai la pas. Aveți energii de monede? Mai la pas, mai încetișor. Evident, am pus deoparte și câteva cărți în cazul în care ceea ce doriți voi în perioada asta, ceea ce manifestați, are legătură cu o persoană, în orice circumstanțe. Familie, prieteni, o persoană, evident, în situație de relație de iubire, șef, colegi, o persoană. Tot cartea de berbec, da? Venus, asta este pe partea de iubire, avem aici. Vrem să fim tot în centrul atenției, da? Dar piesele de teatru, asta este o piesă de teatru aici, da? Și ce se întâmplă în spatele scenei. Piesele de teatru nu sunt totdeauna comedii sau filme de acțiune, unele sunt drame. Uneori dramatizați situațiile. Uneori, literalmente, și drama înseamnă mai mult, da? Le exacerbăm, le hiperbolizăm, le facem să fie
mai decât sunt. Le dramatizăm literalmente. Dacă manifestați, dacă ceea ce vă doriți are legătură cu o persoană, vi se cere literalmente să fiți un pic mai puțin combativi. Înțeleg că o faceți dintr-o teamă. Poate ați fost răniți în trecut. Avem acest 10 de săbii? Și la această etalare mă apare și 3 de săbii. Altă carte tristă. Poate unii dintre voi ați fost lăsați cu ochii în soare, în fundul gol, literalmente, uitându-vă la o casă distrusă, la o familie distrusă, la o relație distrusă, la un potențial distrus. Eu înțeleg că vă este teamă. Înțeleg că v-ați ars undeva. Dar trebuie să faceți o schimbare. Judgment, judecata. Trebuie să lăsați oamenii să vă vadă pentru ceea ce sunteți. Să nu mai, da? Să fiți persoana aia, să vă cunoască cu adevărat. Să poată să-și facă o părere pertinentă despre cine sunteți, nu despre ce arătați voi. Încă o dată împăratul. Uitați-vă cât de funebru este omul ăsta. Ține Nu, scuzați-mă, nu e împăratul ăsta. M-am tâmpit, am citit greșit. Este regele de monede. Imaginea este aceeași. Ține oricum de moneda aia cu toți dinții. Ești cu masca pe față. E tot îmbrăcat în negru. Se uită în jos. Așa, aproape îndărătnic. Nu pleacă moneda asta niciunde de aici. Pentru unii, literalmente, este un conflict intern. 5 de bâte. Se merită persoana aia să o abordez. Are ce-mi trebuie, are ce să-mi ofere. E de nasul meu, sunt de nasul lui. Se potrivește așteptărilor mele. Bifează toate cererile mele pe listă, pentru că eu trebuie să îndeplinească niște cerințe, pentru că eu mi-am luat-o înainte și, da? Că ne place de cineva doar că și ne atrage ideea să fim prieteni cu ei, dar nu lasă că mi-am luat eu de la o altă prietenie, am văzut eu ce sinceri sunt unii oameni. O secundă. Se întâmplă să mai vine și bărbatul de la muncă în mijlocul unei citiri. Da, deci, vă zic, genul ăsta de abordare poate să vă conducă la o situație toxică, la un dezechilibru. E foarte ok că sunteți motivați. E foarte fain că sunteți așa siguri pe voi, că aveți atât de multe lucruri de oferit. Dar, oameni dragi, trebuie un pic de flexibilitate, trebuie un pic de toleranță, un pic de acceptare, trebuie să vă asumați un risc. Da, am trecut prin acest 10 de săbii, am trecut prin acest 3 de săbii, dar dacă vreți să se întâmple ceea ce vă doriți, cu adevărat, în felul în care vă doriți, să fiți iubiți cum vreți să fiți iubiți, nu ceva de genul 10 de săbii sau 3 de săbii, să primiți contractele, ofertele, prietenii, genul de oameni, orice aveți voi nevoie, orice vă doriți voi în perioada asta, dacă vreți să le primiți curate, cu energia care trebuie, în felul care trebuie, manifestațiile corect. Nu cu o mască pe față, nu conform a ceea ce credeți voi sau vreți voi să fie, pentru că se merge pe principiu uneori primim ce ne trebuie, nu ce vrem noi și cum le vrem noi și cum ni le imaginăm noi și trebuie să fie conform așteptărilor noastre. Sunteți pe calea cea bună. Simt că ceea ce manifestați deja pentru unii are loc. Sunteți deja, parcă aveți o listă și le bifați una câte una. Nu e doar o singură manifestare neapărat. Sunteți pe o scară ascendentă, indiferent că sunt una sau mai multe lucruri, da? Unul sau mai multe lucruri. Dar le faceți în exces, le faceți prea mult și cu prea multă strictețe.
și riscați niște lucruri. Dragii mei, un pic mai multă flexibilitate și eu zic că dacă o țineți tot așa o să fiți foarte ok, o să primiți ceea ce doriți în felul în care vă este benefic realmente, nu cum credeți voi că vă trebuie, și cred că vă veți simți mai ușurați, mai iubiți, mai apreciați și veți simți căldura oamenilor și încrederea oamenilor altfel când dați un pic din zidurile alea jos și primiți cu brațele deschise și fără teama acestui 10 de săbii și acelui 3 de săbii. Multă paftă! Sunteți oricum pe drumul cel bun. V-am pupat! Bună, dragilor, acei dragi care au ales Cartea Elanului și Cristalul de Fluorită. Minunată carte, nu-i așa? Iar verdele este culoarea mea preferată. Dragii mei, Elani. Nu știu ce manifestați voi în perioada asta exact, dar vine din atâta greu și atâta durere și atâta stres. Nu mă așteptam. Haideți să începem de la cartea care v-a adus aici, și anume acest minunat elan. Nobilitate. Sărbătorește fiecare moment de glorie din viața ta, fiecare lucru înfăptuit de tine cu umilitate. Ești încununat de succes, forțe puternice te ghidează, ai abilitatea de a trece peste orice provocări. V-am spus, cred că acest Florita ajută pe cei care au cristalul acesta în casă, ajută partea de atenție, de creativitate, de productivitate, da? Suntem mult mai buni la ceea ce facem, ne ajută să vedem lucrurile mai ușor, să ne organizăm, să venim cu strategii, ne înlesnește partea asta practică din spiritul nostru, mai ales când vine vorba de a face lucruri. De asta și spune să ne bucurăm de ceea ce împlinim, pentru că poate am de face aici cu un grup de persoane care sunt foarte buni profesioniști, foarte deștepți, se prind repede de lucruri. Am și foarte multe energii de săbi aici. S-ar putea să am de-a face cu multe persoane în zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, sau care împrumută caracteristicile zodiilor de aer, gândesc foarte mult, sunt foarte raționali, sunt foarte buni strategi, planificatori, organizatori. Este ciudat, aproape fiecare set de cărți am simțit că a fost dedicat unei zodii sau cuiva care împrumută aptitudinile, abilitățile, caracteristicile zodiei respective și numai aerul îmi lipsea. Dar în același timp simt că am de-a face cu niște suflete încercate, triste, măcinate, muncite, îngenunchiate, care au urlat sau urlă de durere. Și poate ceea ce manifestați în perioada asta este să vă eliberați din această stare, să vă transformați, să nu mai elanul ăsta să-și strige victoria asupra unei stări de lucruri și nu să urle în gol un strigăt în singurătate, un strigăt
să fie strigătul unui învingător, nu al cuiva care merge singur prin întuneric. Cristalul ăsta, păcat că nu puteți să-l vedeți cum îl văd eu, deși are multe crăpături prin el, are atât de multe fațete, tocmai pentru că este foarte crăpat. Dintre toate, cred că este cel mai crăpat cristal, dintre toate 4. Dar aceste crăpături, pe măsură ce le întorci fiecare înăuntru, au creat o fațetă ca diamantul. Asta înseamnă că aveți atât de multe abilități, potențial să vă transformați, pentru că aveți atât de multe fețe, atât de multe posibilități să schimbați viața, să o întoarceți, să o transformați, să nu mai stați în genul ăsta de energie. Chiar și a doua carte din setul de Spiritul Animalelor este Dragonul, care înseamnă supranatural, dar supranatural aici este cineva care are capacitatea să se reinventeze și să se ridice cu capul sus în zbor. Până la urmă, dragonul este o forță a naturii mistică, ceea ce înseamnă că, cel puțin în perioada asta, vă folosiți intuiția foarte mult sau care trăiesc foarte mult de aici, își ia energia din intuiție, din încredere, când totul este prea negru, când ochii minții, ochii ăștia fizici nu mai văd, va vedea ăsta. Ăsta este dragonul. Puritate, cineva care vrea să o ia de la capăt, cineva care vrea să înceapă iarăși de la zero, dar puternic, nu în genunchi. Pentru mulți dintre voi, venind dintr-un episod în viața voastră, dintr-un moment al vieții voastre, mai recent, mai îndepărtat, care a lăsat urme grele asupra voastră, dacă sunteți încă în zona asta, dacă vă luptați cu un proces lent de vindecare, pentru mulți dintre voi, sau pentru unii dintre voi, da, procesul ăsta de transformare poate să fie schimbarea locuinței, să schimbăm ceva în casă, perdele, mobilă, le rearanjăm, nu știu, ceva, da, încât să creăm din casa noastră un templu, un loc sacru, un loc unde să hibernăm în liniște, să ne lingem rănile. Casa mea este o bucată de rai. Îmi binecuvântez casa cu dragoste. Pun dragoste și iubire și grijă și atenție în fiecare colțișor și casa mea îmi răspunde cu căldură și confort. I'm at peace. Să mă simt împlinit. Mă simt liniștit. Mă simt liniștită, evident, da? Băieți și fete. Poate că manifestați o formă de schimbare care pentru unii dintre voi va însemna modificări prin casă, dar nu neapărat. Schimbări la felul cum ne îmbrăcăm, cum ne aranjăm, ne schimbăm părul, ne luăm haine noi, nu știu, orice vă ajută să vindecați, orice vă ajută să redeveniți puternici, să redeveniți dragonul ăla. Îmi recâștig puterea și îmi creez o nouă realitate. Mi-au ieșit 4 cărți de oracol din setul ăsta și vreau numai 2. Cer mai multe informații ca să înțeleg mai bine, apropo de ce suntem aici, apropo de ce ne conectăm la instinct, pentru că nu mai vedem clar o ieșire și căutăm să facem ceva, orice e bun, atâta timp când ne împinge în față. Am nevoie de mai multe informații încât să înțeleg mai bine lucrurile și astfel, în cunoștință de cauză, să mă transform și să-mi transform lumea, mediul meu și experiența de viață. Viața mea este minunată, funcționează bine. Totul în viața mea funcționează bine acum și în viitor. Ăsta este un mesaj și ăsta este o afirmație. Un lucru pe care trebuie să vi-l repetați.
genul de energie pe care trebuie să o atrageți. Sunt bine. De câte ori simt că mă duc la vale, sunt bine. Ești bine. Oprește-te, respiră, nu lăsa gândurile alea să-ți vină în cap. Repetă, sunt bine. Sunt bine. Asta e afirmația. Dar mă apucă tot rău, dar dacă nu m-ar apuca, dar dacă nu mi-ar mai fi frică, dar dacă nu m-aș mai stresa, dar dacă aș putea și eu să dorm la noapte ca lumea, dar dacă nu m-aș mai gândi la asta continuu, pentru că sunt bine, afirmația asta este ceva la care trebuie să lucrați și trebuie să vă repetați ca să ieșiți din acest moment greu care vă încearcă. Vindecarea mea se întâmplă acum, deja se întâmplă, sunt în proces de vindecare. Din lucruri din trecut, floarea albastră de nu mă uita, da? Lucruri din trecut. Dorința mea de a ierta începe procesul de vindecare. Pentru unii dintre voi, poate nu puteți să treceți peste orice s-a întâmplat, poate să fie orice, da? Vorbim de orice, job, familie, prieteni, relații, parteneri de viață, serviciu, sănătate, da? Pentru unii înseamnă să iertați o persoană, să treceți, să vă împăcați cu o situație, chiar dacă nu o înțelegeți, chiar dacă v-a marcat foarte tare, pentru că știm că până nu închidem o ușă cu adevărat, nu putem să deschidem alta. Îmi permit să iubesc din toată inima, astfel încât să spăl, să curăț și să vindec fiecare parte din corpul meu. Știu că merit să fiu vindecată. N-aveau cum să iasă alte cărți, oameni dragi, alte mesaje pentru voi, pentru că cărțile de oracol sunt mesaje către voi, să vă reamintească de niște lucruri, să vă sfătuiască, să vă dea un plus de claritate, cam ce trebuie făcut și unde ne regăsim. Și spun că n-avea cum să iasă altceva pentru că cărțile care au ieșit de tarot, Diavolul, 9 de săbii, 5 de cupe. Uitați-vă la piatra asta, uitați-vă la culori. Ăsta este și un cristal menit să ne împuternicească, să ne dea putere, să ne iubim mai mult, să avem mai multă grijă de noi. Printre atributele lui, în procesul de vindecare, este asta. Înțelegeți acum de ce a venit? De ce a venit pe cărțile astea? Mă rog, a venit. Așa mi-a atras mie ochiul să-l pun pe cartea aia când... Este clar că unii dintre voi ați venit sau sunteți încă într-o situație foarte toxică, ceva care vă face rău, că e vorba de o sănătate șubredă, de o relație care n-a mers, nu merge bine, de stres maxim la serviciu, poate să fie orice, voi știți cel mai bine, dar situația asta vă cauzează nopți nedormite, stres, oboseală fizică și psihică, mai ales psihică. Unii munciți să vă vindecați, gândurile astea negre ușor se transformă în alb, dar își revin. Încă mai este viață în voi, încă mai este putere. Fata asta e îmbrăcată în roșu, nu în negru. Dar încă nu este capabilă să dea drumul la tot ce s-a întâmplat în trecut. În continuare, trecutul, lucrurile, ce s-a întâmplat, ne absorb într-o gaură neagră. Ne pierdem vremea cu trecutul în loc să ne uităm la viitor. E timpul să creștem, să evoluăm din această situație, dragilor. Și dacă asta manifestați, pentru că am aici un 6 de cupe, da? Urcăm de la 5 la 6, creștem, da? Creștem pe partea emoțională. Unii ați fost marcați și aici, pe ambele planuri. Vi se cere cartea de judecată să vă transformați, să dați drumul acestui diavol, acestor, încă o dată, uitați-vă la culori, să vă focalizați pe voi, să vă vindecați, să schimbați ceva
să faceți niște schimbări de orice natură ca să vă fie bine. Dacă manifestați liniște și pace, dacă manifestați lumina de la capătul tunelului în situația asta, răspunsul pentru voi, unii sunteți deja, o faceți ușurel, ușurel, alții o fac, iar cad, iar dacă nu mai cad, toți stau și se uită în trecut, cumva rămân prinși de acest diavol. Acum hotărâți-vă, mă apuc să fac ceva, să mă focalizez pe mine. Nu pe trecut, nu pe ce a fost, nu pe orice. Dacă e vorba de sănătate, să caut un tratament nou, să vorbesc cu altcineva, să mai caut o opinie. Dacă e vorba de serviciu, să găsesc o modalitate, vorbesc cu șeful, îmi bag piciorul, îi spun, bă, băiatule, trebuie să muncesc mai puține ore. Luați-vă concediu, luați-vă o pauză. Dacă o persoană în viața voastră, nu contează de natura relației, este toxică, îndepărtați-vă de ea. Nu mai stați să gândiți, dar cum să o fac, dar dacă ce crede, cum crede, de obicei știm cum funcționează lucrurile astea. În momentul în care avem o problemă cu cineva și ne stresează foarte tare, întotdeauna ne gândim la situație din punctul persoanei respective de vedere, nu al nostru, mereu, dar dacă mă duc să vorbesc cu el sau ea, o să fie el sau ea, o să zică asta și o să se simtă așa și o să zică asta, dar nu ne interesează, sincer, cu genul ăsta de stare, suntem la limită. Nu mai putem să stăm acolo. Nu mai putem să stăm acolo, oameni buni. Propoziția trebuie să înceapă cu voi. Când vă gândiți la situația în care sunteți, dacă e vorba de o persoană, gândiți-vă la voi, fiți egoiști dacă trebuie, nu mă interesează, trebuie să scăpați de energia asta. Nu vă mai gândiți cum o să-l afecteze pe celălalt. Evident, acolo sunt niște probleme. Până la urmă, fiecare decide pentru el. Este momentul să vă eliberați. Și dacă veți vrea să refaceți relația respectivă, să o aduceți pe linia de plutire, nu o să puteți să o faceți în genul ăsta de stres. Nu gândiți clar. Nimeni nu poate să ia o decizie rațională și rezonabilă în genul ăsta de stres și de oboseală. Deci trebuie să puneți stop, să vă dați în spate, nu contează ce crede celălalt, îi spuneți persoanei respective, păi mă stresează foarte tare situația asta, pare că nu găsim o cale de mijloc, hai să punem o pauză, hai să ne vedem un pic de treabă, să ne recalibrăm, fiecare pe aia mamii lui. Și când așa ne calmăm, revenim și vedem care este situația. Asta, evident, dacă mai vrem să continuăm situația respectivă. Dacă nu, înțelegeți? Faceți o schimbare. Luați decizia asta. Adoptați o nouă poziție apropo de situația asta. Pentru că mă uit la cărțile pe care le-am tras pentru ce piedici există în această manifestare, în ce vă doriți să se întâmple. Vrem să mai știm, pe unii vă roade să știți, să cunoașteți, să aveți un closure, să înțelegeți de ce s-a întâmplat cum s-a întâmplat. Dar poate nu trebuie. 3 de săbii. Literalmente, în spatele diavolului, când băteam cărțile, a fost tot un 3 de săbii. Unii aveți inima frântă din toată treaba asta și nu puteți să ieșiți din ea. 8 de spade, 3 de săbii, din nou. Știu, ăștia par foarte drăguți, dar credeți-mă, nu-s drăguți. Unii, literalmente, piedica în vindecarea voastră sunteți voi. Nimeni altcineva. Pentru unii, este posibil să existe situații în care o să aveți parte de o anumită claritate, o să aflați ceva informații. De asta n-a ieșit și cartea aia cu unii dintre voi căutăm informații în plus. Poate unii, prin acest as de săbii și 7 de bâte, 8 de bâte, unii dintre voi veți găsi o formă de claritate în următoarea lună, jumate, 2, da, prin vară.
Unii dintre voi o să mai afle ceva care... Dar feeling-ul meu este că s-ar putea ca ce aflați să vă facă la fel rău, să vă dacă v-ați vindecat un pic până atunci, să vă repună iar în situația respectivă, pentru că astea sunt primele cărți care mi ies și apoi mi ies astea. Deci mi-e ușor să mă gândesc că și dacă știți cum e, când săpăm, dacă vrem să săpăm după informații, să fim pregătiți de cu ce o să vină informațiile alea. Câteodată vrem să auzim ceva, dar nu cred că vrem să auzim doar ce vrem noi, dar nu întotdeauna ni se dau informațiile alea. Unele s-ar putea să vă trimită exact înapoi la chestia asta. Deci dacă știți că nu le puteți duce, mai bine nu căutați, lăsați naiba situația cum a fost și vedeți-vă de treabă. Dar să știți că baza cărților la impedimente, la ce vă stă în cale, și de-aia am și pus-o deoparte, este acest 4 de bâte. Cartea de succes, de împlinire, de realizarea unei dorințe. Și mai mi-apare încă o dată. Am cerut clarificare, sincer. Deci m-a stresat, mă supără, mă afectează etalarea voastră. Mă afectează atât. Eu sunt zodie de aer, știu energia asta, o cunosc prea bine. Am vrut să văd care-i treaba cu acest 4 de bâte. Oamenii mei dragi, lumea, regina de monede, împărăteasa, a căzut. Este un 8 de săbii. Avem 3 cărți pozitive și una negativă, da? 2 arcane mari. Cu siguranță o să ajungeți unde vreți să ajungeți, o să vă vindecați, dar încă o dată trebuie cumva să vă rupeți de situația respectivă. Lumea, până la urmă, este un cerc. Faceți-vă o bulă, casa aia, un templu, un locșor al vostru, ceva pentru voi, unde să vă regăsiți puterea de a duce lumea, răul, greul, binele, orice, pe umeri. Da? Împărăteasa este întotdeauna multe lucruri, dar printre altele este și cineva care are grijă de el, grijă de ea. Este o energie maternă de vindecare, dar uneori înseamnă vindecarea de sine. Cineva care are grijă de sufletul ei, sufletul lui. Pentru că suntem regină și împărăteasă, da? Suntem niște oameni puternici la bază, stabili emoțional, stabili financiar. Nu e ca și cum viața noastră se termină în acest episod, dar cumva uităm lucrul ăsta. Tot succesul în a vă realiza ce vreți, ce manifestați, ce vă doriți în perioada asta, indiferent, este cartea asta. Trebuie să schimbați ceva în modul de abordare. Trebuie să aveți grijă de voi. Dacă dorința, ce doriți acum, ce manifestați acum, are de-a face cumva cu o persoană, din nou, poate să fie oricine, coleg de serviciu, prieten de familie, partener de viață, șeful la muncă, dar o persoană, indiferent de context. Pentru unii dintre voi, persoana asta a însemnat foarte mult. A însemnat foarte mult. I-ați acordat multă atenție. Dacă a fost partener de viață, poate v-a fost soț, soție, cineva în care ați investit foarte mult. Pur și simplu un om pe care v-ați bazat, la care nu vă așteptați să vă dea genul ăsta de stres, genul ăsta de probleme. 3 de săbii, da? Dezamăgire, cruntă uneori, durere. Un om care a trebuit să întoarce spatele și să-l lăsați în urmă. Un om care, cum să zic, poate ați simțit că v-a jucat. 10 de bâte.
Sau ați simțit că niciodată nu v-ați simțit stabil, simțeați că totul e la un noroc, că poate oricând să se întoarcă și să simțeați că ceva dă cu virgulă, simțeați că este instabilă relația cu persoana asta. 5 de bâte, o relație conflictuală, o relație care poate ați avut de-a face cu zodii de foc sau cineva care era foarte impetuos, foarte vulcanic, care mereu vrea să-și măsoare forțele cu voi, care mereu avea o replică la tot ce aveați de spus. Dar ca și la impedimente, îmi apare din nou acest 4 de bâte. O să vă îndepărtați de toată situația asta. O să fiți ok fără omul ăsta. Dacă asta manifestați. Cu toate că omul ăsta s-ar putea încă să vă rămână cumva în umbră, să vă urmărească, poate chiar să vă invidieze faptul că sau să... Treaba lui nu contează, treaba ei nici nu mă interesează ce vor ei. Dar voi o să vă simțiți bine în pielea voastră, ușor, ușor, iar el o să rămână, persoana respectivă o să rămână în umbră. Dragii mei, se poate. Se poate. Sweet Sobriety in Feelings. Da, o carte de oracol pe care am extras-o pentru situația în care ceea ce manifestați, ce vă doriți, are de-a face cu o persoană. Dulcea sobrietate în sentimente. Asta înseamnă trezirea la viață aici, la căpșor, realizarea unor lucruri. Realizarea unde stăm de fapt acum cu toată situația asta. Și este, cartea asta este pentru, în energia fecioarelor, Venus. Deci este clar pe parte de iubire, cu siguranță pe parte de sentimente. Și știm foarte bine că fecioarele, deși sunt foarte sensibile la bază, sunt foarte analitice. Mă, și când trag linie, dar păi trag linie și la revedere. Cineva care îmi pun hainele înapoi pe mine, nu mai vezi nimic. S-a terminat. Uitați-vă la fața fetei astea. Deci, literalmente, nu știu dacă focalizează camera bine, dar se uită cu o privire de tu de aici nu mai pupi nimic vreodată. Dacă vreți, dacă manifestați să ieșiți dintr-o situație grea acum, singura modalitate este să începeți să vă uitați la situație așa cum e, pentru ceea ce e acum. S-a terminat? Foarte bine. Mai contează de ce s-a terminat? Posibil. Sunt gata să mai sap și să aflu exact de ce s-a terminat? O să pot să primesc informațiile alea stând în picioare sau o să mă pun iar în genunchi? Se merită să mă duc iar în genunchi pentru că caut să aflu lucruri? Ce pot să fac ca să ies din starea asta unde numai în capul meu și în sufletul meu este haos? Nu știu, faceți-vă liste cu lucruri care vă plac. Faceți schimbări în casă. În fiecare dimineață amintiți-vă, sunt bine. De fiecare dată când vă vine situația în cap, sunt bine. Dacă omul ăla, dacă e vorba de un om, vă urmărește în continuare și tot vă sâcăie cu mesaje, cu mama naiba sau șeful are ceva de spus de fiecare dată, găsiți o formă să-i spuneți frumos, da, șeful, da, adică, nu știu, găsiți o variantă. Găsiți ceva, vorbiți cu cineva, cu un prieten, răbufniți în altă parte și găsiți o metodă să faceți o schimbare. Așa veți scăpa de tot nebunia asta din capul vostru. Trecutul este trecut, este o lecție și trebuie să o vă învățați. Acum nu o învățați. Acum tot citiți prin ea și încercați să deslușiți. Uneori nu primim răspunsurile de care avem nevoie sau nu le primim când vrem noi. Nu știu dacă vi s-a întâmplat de multe ori în viață sau măcar câteodată sau odată
să vreți ceva extraordinar de tare, să nu știți, să vă stresați maxim, să încercați tot și când obosiți și nu vă mai trebuie și v-a pus în genunchi și ducă-se, atunci apare răspunsul. Cine ar vrea să dea un răspuns cuiva care nu înțelege clar ce, Doamne iartă-mă, se întâmplă pentru că sunt prea obosit și prea stresat și prea cu niște ochelari de cal. Nu pot să văd decât aia. Nu, o să ni se dea când suntem liniștiți și putem să ne uităm la chestia aia obiectiv, orice ne-am dorit și poate gândind obiectiv ne dăm seama că nu e exact ce vroiam. Bine că n-am avut parte de că, Doamne, atâta m-am zbătut să obțin chestia asta și uite că nu era chiar ce-mi doream. Faceți curățenie prin suflet, prin casă. Amintiți-vă de cartea asta. Atât vă zic. Și o să fiți bine. O să ieșiți din situația asta. Dar e timpul să vă puneți mintea la contribuție, dacă tot avem atâta aer, nu la stres. Am încredere că puterea aerului vă va ajuta. V-am pupat, ne revedem curând.